Salutare și bine v-am găsit la un nou clip în care facem platina pentru Teamfight Tactics. Acest video face parte dintr-o provocare unde încerc să obțin 10 platine până ajung la 1000 de abonați, iar dacă nu reușesc, trebuie să fac platina pentru Bloodborne, primul Souls-like și cel mai greu joc pe care l-am jucat vreodată, așa că nu uitați să dați like și subscribe. Pentru cei care nu au auzit de Teamfight Tactics sau TFT sau păcănele cu League of Legends, am făcut un tutorial pe care îl găsiți în descriere, pentru că Riot nu a mai făcut unul în română de vreo 5 ani și chiar și acela e destul de vag. Așa că, dacă nu l-ați văzut, puneți pauză, mergeți acolo și vă aștept înapoi. Acum, știu că veți spune, dar Liviți drăguț și puțin prostuți, TFT nu are o platină, n-are nici măcar trofee și nici nu e pe PlayStation. Ce facem aici? Ne tragi țeapă? Ei bine, aici la studiourile Liviuț încercăm să inovăm vânătoarea de trofee, așa că mi-am creat propria listă de trofee cu ajutorul Seasonal Challenges, Rank și Battle Pass în sezonul 15, partea 1. Punctele pentru Rank le vom obține ajungând în top 4 în meciuri de Rank, iar pentru Battle Pass vom obține puncte terminând meciuri sau din misiuni. Ok, let's go! TFT are 21 de trofee, incluzând platina, și mi-a luat câteva săptămâni să le fac pe toate, în special din cauza Battle Pass-ului și al trofeului Final Form, pentru care era nevoie să joc cu sau împotriva unui campion de cost 5 de 3 stele. Am început toată aventura lucrând la trofeul pentru Rank, fiind plasat în Fier 1 după un venerabil loc 3 cu Star Guardians, care oferă diferite statusuri în funcție de campionii de acel tip de pe tablă. Nu prea mi-au ținut noroc Gardienii Galaxiei și nici alte compoziții, pentru că 6 meciuri mai târziu tot în Iron eram, dar cu mai multe trofee. Primele 3 trofee le-am deblocat în același meci în care am jucat Prodigy cu Monster Trainer Ramus, pe care l-am dus la peste 5000 HP, cu level 30 și cu un Malza ca secondary carry care avea peste 10 mana regen pe secundă. Ziua următoare mi-am încercat norocul cu Academy, care nu mi-au adus victoria, dar mi-au adus trofeul Star Protagonist pentru că am activat power-up-ul Star Student 2, care dădea un bonus mai bun către 2 campioni de tip Academy. După meci am observat că am și o limită de timp pentru a obține această platină, pentru că din acel punct mai aveam 49 de zile până expira Battle Pass-ul și cu el și șansa mea de a debloca trofeul Won the Battle. Așa m-am pus la treabă și am spart într-un final seria de înfrângeri jucând Soul Fighters cu Braum și cu un dummy. Norocul meu a fost că am prins Hedge Fund și Tower Defense, iar cu aceste augments am prins destul de devreme un Braum cu care am câștigat 4 runde la rând pentru trofeul Fanatical Poros, apoi am făcut level 10 pentru a avea 11 unități pe tablă pentru trofeul Power of Friendship. Ziua următoare am prins un meci cu o deschidere perfectă pentru a juca crewmates, iar cu ei am prins locul 2 și trofeul Crucial Here, pentru că am avut 100 de puncte. Punctele le-am obținut astfel. După fiecare rundă câștigată împotriva unui jucător, am primit câte un punct pentru fiecare campion crew, plus încă 2 puncte pentru fiecare campion de 3 stele. Meciul următor am apucat să joc o compoziție numită 9000 Volts, pentru care ai nevoie de augmentul cu același nume, și care îl face pe cannon să fie ranged și să arunce 2 shurikenuri care trec prin inamici și îi dau stun primului inamic lovit. Acest augment l-am primit dintr-un altul numit Protagonist, care pe lângă că dă un augment special, dă și o copie a acestei unități după fiecare rundă și astfel, la sfârșitul meciului, am reușit să-l fac pe cannon de 4 stele. Cu toate aceste avantaje am primit trofeul Battle for Supremacy, pentru că am executat un total de 100 de inamici cu un campion de tip Supreme, și trofeul Strike True, pentru că am dat un total de 20.000 True Damage. După asta am jucat Kale Carry cu Juggernauts, aceștia din urmă fiind carne de tun, atâta timp cât Kale stătea liniștit în spate și dădea în inamici. Această compoziție mi-a adus alte 2 trofee, Otherworldly Power, pentru că am primit 50.000 heal pe campionii de tip Wraith, și unul pentru că am câștigat un total de 50 de runde cu un mentor în echipă. Am jucat și un match de Talker's Trial, crezând că pot să păcălesc sistemul, dar a mers puțin prea bine. Deși imediat după match nu mi-a arătat niciun progres la misiuni, dimineața următoare am văzut că mi-arătau toate ca și complete. Deci tot ce a mai rămas au fost Rank-ul și Battle Pass-ul. Ziua în care am descoperit bug-ul, am început în Silver 1 și cu nivel 23, aproape 24 la Battle Pass, iar cheful meu pentru această provocare se cam dusese, dat fiind că aveam misiuni care se completaseră automat. Nu mă înțelegeți greșit, dacă e vreo cale să obțin un trofeu dificil într-un mod mult mai ușor decât era nevoie, o voi face, dar măcar să am șansa să încerc să-l fac, nu să-mi fie dat
pe tavă pentru că nu a mers jocul bine. În fine, hai să vă spun cum aș fi făcut misiunile ce s-au completat singure. Pentru Mecha Mayhem l-aș fi făcut în următoarele câteva meciuri, iar pentru el aș fi continuat să joc Mecha în diverse compoziții, cum ar fi cu Mages sau Mentors, așa cum am făcut-o și până în punctul ăla. Trofeul Unyielding Gems implică să fac un total de 1000 de cristale jucând Crystal Gambit, iar asta ar fi durat destul de puțin, poate 2-3 meciuri în funcție de cât de ușor găseam unitățile necesare. Heightened Senses era aproape gata, mai aveam nevoie doar să câștig o rundă cu Lee Sin Juggernaut, cu Executioner și Duelist am câștigat câte o rundă câteva meciuri înainte. Pauză. Cu următorul patch și-au revenit toate misiunile sezonale și s-au updatat progresele la misiuni, deci cele 3 trofee de mai sus le-am completat în meciurile jucate între timp, împreună cu cel pentru 10 victorii în TFT. Patch-ul care a reparat misiunile m-a găsit în Gold 2, 39 de LP-uri, level 29 în Battle Pass și 5 trofee rămase până la Platină. Ziua a început cu un loc 7 în care am încercat să joc compul cu Jace și Kate, dar fără noroc pentru că, la fel ca oricând vreau să încerc un comp nou, trebuie să mai joace cel puțin încă 2 oameni același lucru. Norocul mi-a zâmbit în momentul în care m-am gândit să joc Artistic KO, un comp pentru care e nevoie de bonusul cu același nume și un frontline puternic. A fost un match lung în care am rămas 1v1 contra unui tip care juca Prodigy și pe care am reușit să-l bat doar datorită poziționării și a lui Mundo. Doamne, ce stricat e campionul ăla. Cu această victorie am reușit să intru în Gold 1 și doar câteva victorii mă mai despărțeau de rangul de Platină 4 și de trofeul Ranked Warrior. Mi-am încercat norocul în următorul match, dar am luat locul 2 de la coadă, însă meciul de după a fost unul foarte interesant, în care am descoperit cum să bat compul cu Akali, care a dominat patch-ul 15.2, iar răspunsul mi-a venit uitându-mă pe geam. Luchadors cu Edgelords. După ce l-am eliminat pe cel de pe locul 4, mai rămăseserăm eu, tipul cu Akali și cineva care juca cu Katakeri. Toate rundele contra lor au fost strânse, dar spre norocul meu am reușit să-i dau stun lui Kata, să o bat, astfel eliminându-l și pe cel de pe locul 3. Tot ce mai rămânea era să găsesc un Gnar sau un Braum ca să activez 4 luchadori și victoria ar fi fost a mea fără emoții. Caruselul nu mi-a dat ce aveam nevoie, însă shop-ul de după mi-a adus un Gnar, iar 2 runde mai târziu l-am făcut pe volii de 3, am câștigat meciul și am intrat în depresie când am văzut Gold 1 99 de LP-uri. Ghinionul a continuat și meciul următor când am luat locul 8, iar acela a fost momentul în care m-am hotărât că dacă nu pot să înving ușor compul cu Akali, o să-l joc. Așa că meciul următor am luat locul 3 și era aproape să fac trofeul Final Form, dar cineva m-a eliminat înainte să apuc să joc contra lui Lee Sin de 3. În momentul de față, eu sunt disappointed, știi cum se zice? Meciul următor am vrut să joc Soul Fighters pentru că am primit emblema din primul augment, dar cineva deja o avea pe Gwen de 2, care doar aștepta să intre în joc. Atunci, o voce de înger mi-a zis: ia și joacă Akali, nu te mai chinui, dracu! Și mi-a dat un shop în runda 2-6. Am câștigat destul de ușor următoarele runde, până am văzut criptonita acestui comp. Cineva juca Voli și era aproape de 3 stele. M-am luptat vitejește pentru a ajunge pe podium, iar când am văzut că am rămas în top 4, deja nu mai conta că tipul cu Voli l-a făcut de 3 stele. Am rămas până la final, am luat locul 2, iar cu punctele câștigate am intrat în Platină 4 și am primit trofeul Ranked Warrior, după un total de 52 de meciuri de rank jucate. Zilele următoare am jucat doar de dragul de a juca, pentru că nu mai simțeam presiunea de a câștiga și fix atunci am început să câștig masiv. Dacă aveam norocul ăsta și la rank, aș fi ajuns mult mai repede în platină. În fine, am tot vânat augmente ce dau spatule și tigăi, dar am primit cea de-a 10-a ustensile dintr-un carusel, astfel primind titlul de Master Chef și trofeul Flexible Tactics. Cu experiența primită din această misiune, am terminat prima parte din Battle Pass și am intrat în prelungiri, acum fiind nevoie de câte 5000 XP per nivel. Cea mai mare problemă era că un meci normal îmi dădea 100 de XP, cu încă 100 XP primiți dacă intram în top 4, deci fără alte surse de experiență aș fi avut nevoie de 100 de victorii, dar spre norocul meu, în fiecare săptămână Riot dă niște misiuni suplimentare, iar cele 2 trofee rămase din PES îmi dădeau în total vreo 7000 XP. 87 cu
40 mâncava 9.600.000. Am început să joc foarte mult Star Guardian și Prodigy pentru a da damage cu Serafin, iar după multe meciuri de jucat aceste compoziții am dat suficiente daune pentru trofeul Pitch Perfect. Deși în fiecare miercuri am prioritizat misiunile săptămânale, după un total de 102 meciuri de când am început această provocare, tot a mai rămas un nivel până la finalul Battle Pass-ului, iar experiența pentru el am primit-o din ultima misiune. Cum nu am avut norocul de a face sau de a mai vedea măcar un campion de cost 5 de 3 stele, am revenit în Talker's Trial, unde am folosit acea strategie ca în ghidul meu pentru acest mod. Dar de data asta nu am repetat greșeala de a face 7 Crystal Gamblers, pentru că așa nu mai primeam puncte. Planul era să fac în jur de 1000 de puncte pentru a primi 3 coroane diferite și așa să obțin gold infinit, dar soarta a avut alte planuri. Nu înțeleg cum am reușit în primul meci să câștig, dar mi-au trebuit alte 7 sau 8 încercări pentru a ajunge măcar la final. Să ne înțelegem, să ajung la final, nu să câștig. Într-una dintre încercări am reușit să ajung să mai am nevoie de o singură copie a lui Twisted Fate, dar deși am vândut toată tabla, nu l-am găsit. O curva! Abia câteva ore mai târziu am avut un meci norocos. În el am reușit să fac o coroană repede, dar am uitat un mic detaliu. Să fac 5 Crystal Gamblers pentru a primi 15 puncte pe rundă în loc de 10. Dar chiar și așa, am primit de la acest trade o altă coroană. Problema era că se apropia finalul meciului și nu mai aveam de unde să fac rost de încă una. Cu 3 runde înainte de final am reușit să fac o a doua Serafin de level 2 și aveam un duplicator. Am dat niște reroll-uri și am ajuns în aceeași situație de mai devreme, să mai am nevoie doar de o singură copie. În runda următoare am găsit 4 copii ale lui Lee Sin și așa mai aveam nevoie fie de un Lee Sin, fie de o Serafin. Am dat drumul la rundă și am câștigat destul de lejer. Cu 1 HP și un vis, tot ce mai rămânea era bossul final. Cu 11 gold am mai găsit un Lee Sin și am strigat de fericire că în sfârșit eram gata cu această provocare. Dar un gând mi-a venit în minte. Dacă se buguiește iar jocul, dacă nu se poate face misiunea decât în PvP, toată fericirea de moment s-a dus, în locul ei venind realizarea că s-ar putea să fi irosit o zi întreagă degeaba. Am continuat meciul și am mai dat un reroll, am vândut restul campionilor și am găsit în shop ultima Serafin de care aveam nevoie, apoi am folosit duplicatorul pe Lee și am lăsat cele 2 unități legendare să o bată pe Gwen pentru ultima misiune. Cu XP-ul de la această misiune am terminat Battle Pass-ul și am făcut în sfârșit platina pentru Teamfight Tactics sezonul 15. După aproximativ 66 de ore, ce părere am despre acest set de Teamfight Tactics? Deși începutul setului nu a fost deloc echilibrat, el și-a revenit pe parcurs și nu a mai trebuit să mai văd câte 3-4 oameni jucând aceeași compoziție zile întregi. Mi-a plăcut faptul că au fost introduse clasele de campioni, pentru că te făcea să înțelegi mai ușor unitățile, mai ales pentru cei care nu au jucat și League of Legends și nu sunt familiari cu campionii de acolo. Un alt lucru care mi-a plăcut a fost notificarea când mai rămâneau doar 4 jucători în meci, practic anunțând câștigătorii. De asemenea, mecanica unică din acest set, Power Snacks, a fost destul de interesantă și mi-a plăcut faptul că oferea câte un bonus unic pentru unii campioni. Ce nu mi-a plăcut a fost faptul că s-a simțit foarte dificil să găsești anumite unități în unele meciuri. Eu joc TFT aproape de când a apărut și pot spune că îl recomand oricui caută un joc de strategie care se schimbă și evoluează odată la câteva luni, dar și în care developerii iau în considerare feedback-ul primit. Per total, eu îi ofer jocului 8 piese de șah din 8 table de joc, iar pentru a vedea ce alt joc mi-a mâncat zilele, dă click aici sau pentru mai multe videouri aici sau aici.